Salutare și bine v-am regăsit la noi episod de Minecraft. Astăzi vom face o zi din viața mea. Să începem. Cât e ora? Oh, nu, trebuie să plec la școală. Deci să mă îmbrac. Să mă îmbrac, că nu mai am timp. Repede, îmbracă-te. Hai mă, nu din... Am aruncat papucei. Îndigheză-nu, uite-l aici, m-am luat. Unde-i tata? Ce sunt cu găurile astea aici? Poate tata iarăși a dat cu TNT-uri. Că-i mare dobitoc. Hai, trenule, unde ești? Tren prin tunel. Hai, mai repede, trenule, că întârzi la școală. Hai. Hai că m-a dus trenul acasă. Bună, domnule profesor Gigel. Salut! Puneți-l Iozdanu sau la director. Gata, domn profesor? Luați-vă creioanele. Bine, scrieți. Matematică. 1 plus 1 egal 2 plus 2 egal 1000 ori 1000 egal. Gata, domn profesor? Bine, aruncă-mi. Ai lucrat. Gata. Mulțumesc. Notele. Andrei 9. Darius 4. Ce mă? George 10 plus. Yay! Ioana 4. Larisa 6. Cristina 10. Octavian 10. Și cam luați-vă foile. George, vină tu să-ți iei Domn profesor. Da. Bă. Unde-și domnul profesor? Stai că trebuie să par cancelare, bă, copile. Gata. Bă, domn profesor. Mulțumesc, domn profesor. Cu plăcere. Acum avem ora de sport. Adică, stai să mă uit la ceas. Este ora 12. Ne vedem mâine. Bine, domn profesor. Pa, pa. Stai să-mi iau pickaxe-ul din Ghiozdan. E greu de spart, domn profesor. Pa, domn profesor. Pa. Ne vedem mâine. Oh. Nu! Era să plece trenul. Am luat un 10 la mate. Hai mai repede, ținule, că vreau să mă duc și la magazin. Mă duc la magazin. Stai să-mi las Iozdanu. Să-mi las Iozdanu. Uite aici. Așa, haide să... Opa, stai că am uitat ceva să pun în Iozdanu.
Hop, hop, hop. La magazin. Bă, pleacă trenul, bă, nu-i corect. Ah, gata, bine că l-am prins. Haide, trenule, du-te. Mă duc la Nia Dorel. Să-mi dea pâine. Bună ziua! Bună ziua! Ce doriți? Doresc pâine, doresc hamburger, dulciuri. Ah, bine! Ia de aici! Bănuții! Bine, ia! Bănuții vrei? Da! Bine, nu trebuie. Ia de aici un bănuț. Ți-am dat bănuți. Invatoriule. Bă, hoțu! Cred că l-am văzut pe tata. De unde e? Uite-l, pe tati. Ce faci, tati? Bine, cum a fost la școală? A fost bine. Tu de ce ai lame și ești îmbrăcat ca un ninja? Pentru că vând. Ia să vedem, ce vânzi? Ia să nebunii. Ok, papa. Băi, de ce ai dat în mine? Du-te, nada. Du-te, noi. Ia, stai, bro. Bă! Du-te, bro! Ia, boy. Au. Du-te, meta, de la ia uite. Du-te, meta. Bă, dar e greu să fac la. Am ceva nou. Lasă-o. Vreau să fac, iau această vacă. Hai, văcuță, hai, văcuță. Ia, fac o forță. Aoleu, se face noapte. Hai, văcuță, mai repede. Hai, vii? Bă, dar ce nu-i, bă? Da, văcuță. Du-te, noi. Hai, bă, văcuță. Hai, văcuță. Uite, aleargă vaca, ia uitați. Ia uitați. Dacă n-ați văzut o vacă care aleargă, uitați. Hai, văcuță, la. Haide, văcuță, intră în casă. Ia vină încoa. Văcuță. Ia, hai încoa. Vreau să o blochez, boșilor. Hai, văcuță. Du-te, noi, stai, bă. Gata, am blocat acum. Hai să ne culcăm. Ia cât e. E sâmbătă pentru distracție. E sâmbătă pentru distracție. Ia, cu ce face văcuța? Bună! Ce naiba? Sărată. Da. Da, nu are... Wow! Uite un zombalou, dacă n-ați văzut. Ce faci, mă? Dacă mi-aduc eu... Ia să mi-aduc... Help me. Help me. Ia, vreau să aduc. Să-l blochez și pe el. Da, du-te naiba. Du-te naiba ce ești, bro. Ce prost ești, bro.
Unde-i, bă? What the fuck? What the fuck? S-a blocat acolo! Așa. Haide, Tico, haide, Tico. Poate... Help me. Help me. Ce prostul, bă. Blochez aici. He, boy. Valor. Te naiba. Ce m-am speriat. Dau puțin. Am blocat aici 3 zombie. Uite, bă, am blocat aici 3 zombie. Ia și dacă îmi pun asta, oare mai vrea să mă... Ia. Da. Nu știu pe bune zic. Hai, v-am blocat acolo, că eu să mă reduc cel mai tare. Eu vreau să iau TNT-urile lui tatăl meu. Unde sunt TNT-urile alea? Undeva sunt TNT... da. Mă lasă. Dacă v-a plăcut, ne revedem data viitoare și o să mai fac episoade. Pa, pa!